Hei, salutare toată lumea, bun la un nou episod, eu de Pitbull și astăzi jucăm Minecraft. N-am ceva foarte special de arătat azi, în ultimul episod, bine, n-am mai filmat, dar m-am pierdut în erou. Vreau să-l caut pe Herobrine și m-am pierdut, dar la urmă am regăsit portarul și m-am întors acasă. Ei, luții ăștia nu cred că au mai mâncat, dar le-am dat de mâncare, măgărușul e aici. Asta a făcut și eu, au făcut. Deocamdată am dat două găini. Asta mai e. Mi-am făcut o toaletă publică. Aici. Am acolo niște caieturi care nu mai trebuie. Un porc. Și du-te în pădure. Dacă nu o să te prind atunci. Dar acum am prins o frică așa să merg în Nether, deși nu prea zic gasturi prin zona aia. Am armură? Da. Apropo, mi-am schimbat skin-ul. Acela nu mai era valabil, mi l-a șters. Și mi-am luat asta. Armură, uite. Am. Hai să-mi bag. Da, și să avem asta. Câteva torțe. Un măr. Și... hai să ne așteptăm. Armura e full. Perfect. Relevare. Vezi, gata? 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 Să mai dați idei de jocuri care ați vrea să le mai joc, pentru că sunt liber deocamdată. Ok, drumul acesta cu torțe. Uitați, eram pe creativ și zburam, m-am pierdut pe undeva pe acolo, cred, prin zona aia. Și la... am venit aici să minez, să mai găsesc ceva pe aici, că, da, dacă tot. Nu știu că era ceva, dar l-am luat. Nimic. Nu mai preferez pe aici. Are nimic pe aici. Avea și altă parte. Trebuia să mai și material de construcții. Am doar 3 blocuri de astea. Bine, mi-aș mai lua, că n-am doar 3, da? Bine, să mă urc sus. Da, suntem în fel de peșteră de asta. Am uitat că am trăit. Un fel de peșteră de asta, Nether. De asta, piatră de asta din...
Nu cădea. Bă, schimb. Nu știu cam greu. Uitați. Hai să mergem înapoi acasă, că n-am fost spate. Odată a și căzut în lavă negru. Odată mi-a distrus un gaz portalul. Uite că studiam. Nu vreau să mai iau un car. Am prea puțin. Nu ăsta maro, nu. Ăsta e full de nea. Ăla e... cum îl chema acolo? Ăsta e mortul. Bun, cam atât cu acest episod. Știu că a fost cool și interesant. Nu uitați să-mi dați idei de jocuri. Eu am fost de Pitbull și ne revedem data viitoare.